Preamărit să fie Domnul! Preamărit să fie Domnul! Amin. Și toată biserica trebuie să spună amin. Amin! Pentru că, de fapt, noi suntem aici ca să-L preamărim pe Dumnezeul nostru. Noi suntem aici pentru că Dumnezeu este Cel care ne-a binecuvântat, așa cum ne place să spunem și să recunoaștem, și este un lucru normal să facem lucrul acesta. Și îmi place ceea ce spune la un moment dat Apostolul Pavel când scrie Corintenilor, că noi trebuie întotdeauna să mulțumim lui Dumnezeu pentru darul Lui nespus de mare. Și acest dar, de fapt, noi astăzi îl sărbătorim, sau parte din ceea ce noi înțelegem această sărbătoare. Faptul că Domnul Iisus Hristos a acceptat să vină în lumea noastră, să se nască printr-o fecioară, să trăiască pe pământul acesta, pentru că după ce El își va da viața pentru noi, prin credința în El, noi să putem să avem mântuire. Cel mai frumos și cel mai mare dar pe care Dumnezeu a putut vreodată să-L dea omenirii a fost pe însuși Fiul Lui. Mărit să fie Domnul! Și spune așa de frumos Ioan în începutul cărții sale, în capitolul 1, și începând cu versetul 11, am să citesc, pentru că vorbim despre Domnul Iisus Hristos, spune: a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit, dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii al lui Dumnezeu, născuți nu din sânge, nici din voia firii lor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Și ascultați versetul 14. Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi plin de har și de adevăr. Și noi am privit slava Lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Mărit să fie Domnul! Sărbătoarea aceasta, dragii mei, a nașterii Domnului Iisus Hristos, ne readuce aminte nouă, credincioșilor și nu numai, lumii întregi, că mântuirea nu este decât numai prin Hristos. Salvarea omenirii pe care Dumnezeu a dorit-o, n-a făcut-o printr-o altă religie sau o altă persoană, decât numai prin Fiul Său. Și cuvântul despre care spune că era cu Dumnezeu și era Dumnezeu, s-a făcut trup, a venit în mijlocul nostru. Mântuirea noastră, dragii mei, este prin har. Mântuirea noastră este gratuită. Pentru că noi n-aveam cum să ne mântuim. Noi n-aveam cum să rezolvăm problema aceasta a păcatului, ca să putem să venim înaintea lui Dumnezeu în neprihănire și acceptați de un Dumnezeu care este și va rămâne pentru totdeauna un Dumnezeu sfânt. N-aveam cum să facem lucrul acesta. Și Dumnezeu, în planul Lui, a stat de vorbă cu Fiul Lui, s-a înțeles, dacă vreți, cu Fiul Lui, și Fiul Lui a spus: mă duc și am să împlinesc planul acesta. Și s-a întrupat Domnul Iisus Hristos. Noi vorbim despre nașterea lui Iisus Hristos. Oamenii o numesc în multe feluri. Și fiecare spun după cum li se place că vorbesc sau reprezintă acea sărbătoare. Unii spun Crăciun, alții eu spun altfel. Până la urmă, numele acesta nu are așa de mare importanță. Știți ce are importanță? Că noi sărbătorim pe Hristos. Sărbătoarea în sine este importantă pentru că este o motivație pentru noi să vorbim despre acest eveniment. Dar așa cum spuneau și cântau copiii, noi nu cântăm sărbătoarea, noi cântăm sărbătoritul. Amin, amin. Și Hristos, Cel care s-a întrupat în lumea aceasta, este Cel pe care îl sărbătorim. Și spunem: mărit să fie Domnul! Amin. Nu uitați, dragii mei, chiar dacă la lumea aceasta nu le place acest adevăr, chiar dacă există alte religii și sunt multe care spun n-aveți dreptate, potrivit cu ceea ce este scris în Scriptură, și vreau să vă spun ceva, Biblia
este acceptată de marea majoritate a celorlalte religii. Inclusiv islamul recunoaște că Biblia este adevărată. Sigur, ei încearcă să spună după aia că, știți, este adevărat că este cuvântul lui Dumnezeu, dar a fost schimbată pe parcurs. Asta e treaba lor. Dar recunosc că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu. Și cuvântul acesta care rămâne valabil peste veacuri spune că Dumnezeu l-a trimis pe Iisus Hristos. Și motivația a fost aceasta, ca să aducă mântuire. În primul rând pentru Israel, dar pentru că Israelul nu l-a primit. Și vedem lucrul acesta și astăzi. Biblia spune că tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii ai Dumnezeu. Este singura cale de mântuire. Și repet, mântuirea este gratuită. Nu trebuie să faci nimic. Nu trebuie să te străduiești nici într-un fel ca să poți să fii acceptat de Dumnezeu ca și copil al Lui, decât să-L primim pe Domnul Iisus Hristos în viața noastră. Este gratuită mântuirea. Este dată prin credința în Iisus Hristos. Și în această mântuire, în această întrupare a Domnului Iisus Hristos, de fapt, noi vedem dragostea lui Dumnezeu care ne caută din nou pe noi, oamenii care eram sau am fost sau suntem păcătoși. Este iubirea care caută. Dumnezeu l-a trimis în lumea noastră pe Iisus Hristos pentru că ne iubea și pentru că ne iubește. Și Dumnezeu încă continuă să-și arate dragostea pentru oameni. Este întruparea Domnului Iisus Hristos, reprezintă iubirea care ne caută. Și vreau să vă spun ceva, dragii mei. Această dragoste a lui Dumnezeu, această iubire a lui Iisus Hristos, care întruchipează dragostea lui Dumnezeu, încă caută și astăzi. Și spune, mărit să fie Domnul că încă Dumnezeu mântuiește și astăzi. Pentru că încă mai sunt oameni care trebuie să-L primească pe Hristos în viața lor și să-L primească pe Dumnezeu ca singurul Dumnezeu adevărat. Nu uitați, dragii mei, noi sărbătorim întruparea lui Iisus Hristos care reprezintă dragostea lui Dumnezeu care caută și astăzi oameni pentru mântuire. Dacă sunt în locul acesta încă oameni care n-au gustat din această dragoste, dacă sunt în locul acesta încă suflete care n-au gustat din iubirea pe care Dumnezeu a arătat-o prin Iisus Hristos, încă este valabilă, încă este o iubire care caută, pentru că de aceea s-a întrupat Iisus Hristos. Mărit să fie Domnul! Este o mântuire gratuită. Dumnezeu, în dragostea Lui, ne caută și astăzi. Dar întruparea lui Iisus Hristos mai reprezintă ceva. Vedeți, dumneavoastră, atunci când un om îl primește în viața lui pe Iisus Hristos, se întâmplă ceva. Pentru că spune Domnul Iisus Hristos și spune cuvântul lui Dumnezeu că El este calea, adevărul și viața. Prin El, Dumnezeu ne arată, de fapt, direcția în care să mergem. Și oamenii au nevoie de o lumină. Oamenii au nevoie de ceva care să îi cerceteze în lăuntru lor. Spunea prorocul Isaia la un moment dat că totuși întunericul nu va dăinui veșnic. De ce? Știți de ce? Pentru că în lumea aceasta s-a născut lumina lumii. Pentru că în întruparea lui Iisus Hristos noi vedem lumina lui Dumnezeu care cercetează oamenii. Oamenii prin această lumină, prin prezența lui Iisus Hristos în viața lor, prin prezența Cuvântului și prin prezența Duhului Sfânt, înțeleg că viața lor este într-o stare care nu-i plăcută lui Dumnezeu și apoi acceptă să fie schimbați. Pentru că vedem întrăirea Domnului Iisus Hristos. Spunea versetul acesta, și noi am privit slava Lui, o slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Întruparea lui Iisus Hristos este lumina care cercetează oamenii. M-am întrebat de multe ori și oamenii se întreabă cum se poate că oamenii dintr-o dată, sau poate nu chiar dintr-o dată, dar încet, încet, auzind cuvântul, fiind cercetat de Duhul Sfânt, își schimbă viața. Oamenii nu pot să schimbe pe nimeni. Oamenii pot doar ca să le aducă adevărul în față.
Știți cine schimbă? Hristos, care este lumina lumii, care cercetează inimile și care schimbă viețile. De aceea noi sărbătorim în această vreme nașterea lui Iisus Hristos, pentru că El reprezintă iubirea care ne caută și lumina care ne cercetează viața. Și apoi se mai întâmplă ceva. Noi nu doar vorbim despre o învățătură. Există foarte multe religii pe care eu nu prea cunosc multe religii. Am citit mult despre iudaism, am citit despre islam, n-am citit Coranul, dar am citit multe lucruri și am încercat să înțeleg. Dragii mei, noi nu vorbim despre o religie aici. Noi nu vorbim despre o învățătură în plus față de alte învățături. Noi vorbim despre mult mai mult decât atât și am să vă dau un argument. De ce? Pentru că în momentul în care Hristos a născut în lumea aceasta și a devenit om ca și noi, s-a pus la dispoziția noastră, a arătat dragostea lui Dumnezeu pentru omenire, a adus lumina care cercetează și a mai făcut ceva. El a venit ca să ne învețe și să pună în viața noastră, prin viața Lui, o viață care satisface. Hristos născut în lumea noastră este viața care ne satisface. Pentru că dacă vorbim despre mântuirea care este gratuită, noi vorbim despre o mântuire care nu este ieftină. M-am întors la Dumnezeu, am ajuns în biserică, am făcut legământ cu Domnul, mai trebuie să fac ceva? Mai trebuie să facem ceva? Nu-i suficient? Alte religii spun, hai la noi, faci cu tare, te îmbraci într-un fel, eu știu, accepți ceva și apoi poți să trăiești cum vrei. Am văzut musulmani care au plecat de la moschee, de la ei, de acolo, și pe drum și-au prins țigara. Și mulți dintre ei aveau, eu știu, ceva prin buzunare, care... Și a spus, dar numai atât, că te duci la moschee sau mergi la biserică și atât? Vreau să vă spun, noi vorbim despre o viață care satisface. Și am să mărturisesc înaintea dumneavoastră ceea ce dumneavoastră știți, pentru ca toți să ne reamintim, o viață de credință față de Dumnezeu este singura viață care satisface. Pentru că în viața aceasta este bucuria de a avea părtășie cu Dumnezeul adevărat. Bucuria de a trăi o viață care să dovedească. Noi suntem până la urmă. Dacă vorbim despre o viață a lui Iisus Hristos care a satisfăcut în tot ceea ce însemna relațiile cu oamenii și cu Dumnezeu, noi trebuie să fim oameni care să trăim exact viața lui Iisus Hristos. Pentru că este singura viață care satisface aici, pe pământul acesta. N-aș schimba viața aceasta cu nimic altceva. N-aș schimba relația mea cu Hristos, relația mea cu Dumnezeu, felul în care am învățat din Scriptură, felul în care Dumnezeu ne-a luminat prin Duhul Sfânt, n-aș schimba-o cu nimic. E adevărat că e greu. E adevărat că nu suntem scutiți de încercări. E adevărat că rămânem și călătorim pe un pământ care este blestemat datorită păcatului. Dar, dragii mei, viața pe care o trăim noi este viața lui Iisus Hristos, care este o viață care satisface în toate dimensiunile. Dacă vorbim despre relațiile noastre cu ceilalți oameni, dacă vorbim despre relațiile noastre în familie, dacă vorbim despre relațiile noastre cu Dumnezeu, toate aceste lucruri trăite prin Cuvântul Dumnezeu și prin Hristos, este o viață care satisface, nu pentru că noi suntem mai buni sau mai înțelepți, ci pentru că este viața lui Iisus Hristos, trăită în noi. Orice om care se întoarce la Dumnezeu din lumea aceasta, recunoaște. Am vorbit cu mulți oameni, dragii mei, și am văzut multe experiențe și mi-a spus, nu mi-am putut închipui. Vorbeam de mai multe ori cu fratele meu care s-a întors la Dumnezeu mai târziu, 40 ceva de ani, și a spus, îmi pare rău că n-am ascultat de părinții mei, dar îmi dau seama cât de mult am pierdut și vreau să recuperez cât pot de mult. Nici nu pot să-mi imaginez lucrurile pe care înainte le-am iubit, astăzi le urăsc. Și lucrurile care înainte nu le-am acceptat, astăzi sunt cele mai prețioase pentru mine. Pentru că, dragii mei, nașterea lui Iisus Hristos ne vorbește despre o viață care satisface aici. Și apoi nu uitați, viața noastră va fi desăvârșită când vom ajunge în împărăția lui Dumnezeu. De aceea, din toată inima, o rog Dumnezeu
să ne binecuvinteze. Nu uitați, mântuirea este gratuită, este prin har, dar harul nu este ieftin. Să știți, harul nu este ieftin. Este un har care ne cheamă la o viață trăită în frică de Dumnezeu. Nu este o viață ușoară, nu este o viață pe care o poți să trăiești oricum, este o luptă. Viața este o luptă. Și nu uitați, noi suntem chemați să trăim o credință care la fel nu este ușor de trăit. Este o credință care ne provoacă să rămânem lângă Dumnezeu. Cred că și pentru motivele acestea, noi suntem mulțumitori Dumnezeu pentru faptul că El s-a întrupat și pentru că a venit în lumea aceasta prin Fiul Său, Iisus Hristos. Ne-a adus și ne-a pus în ceea ce înseamnă relația noastră cu El, pentru că și-a dovedit dragostea față de noi, pentru că ne-a adus lumina aceea care ne-a făcut să înțelegem diferența dintre lume și Împărăția Lui Dumnezeu și ne-a adus o viață care ne ajută să trăim pentru El. Ne satisface aici, pe pământul acesta. Ne dă garanția că atunci când vom ajunge în Împărăția Lui, vom fi împreună cu El. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Haideți să ne bucurăm de aceste sărbători. Indiferent ceea ce poate unii oameni nu înțeleg sau nu trăiesc așa cum ar trebui aceste sărbători. Până la urmă, noi nu suntem aici ca să judecăm. Noi suntem aici să ne bucurăm. Nașterea lui Iisus Hristos a fost unul dintre cele mai importante evenimente pe care pământul acesta le-a văzut. Și noi suntem parte dintre cei care putem să ne bucurăm de nașterea lui Iisus Hristos. Și de aceea este o sărbătoare a bucuriei. Este o sărbătoare în care îl cântăm, este o sărbătoare în care vorbim despre nașterea Iisus Hristos, este o sărbătoare în care spunem altora despre acest Iisus care s-a născut și care rămâne, așa cum spuneam, singurul care aduce mântuirea. Din toată inima mă rog Dumnezeu pe toți să ne binecuvinteze și să ne ajute să sărbătorim această sărbătoare a nașterii Iisus Hristos, să trăim această sărbătoare și să o facem reală în viața noastră, în noi să se vadă iubirea pe care Dumnezeu a avut-o față de noi, în noi să se vadă lumina pe care Hristos a adus-o în viața noastră și în noi să se vadă viața pe care noi o trăim, care ne satisface pe noi și care o satisface pe Dumnezeu și într-o zi Dumnezeu ne va binecuvânta în împărăția Lui. Mă rog din toată inima Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Și să, așa cum spuneam, să ne bucurăm de acest sărbători împreună cu biserica și împreună cu cei noștri, pe toți Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Amin.